Vreau să Ce trebuie să visez și să faci? râd, să nu uit să mă joc câteodată. Și atunci când nu ne voi pleca, să nu uit să mă întorc acasă. Ce trebuie să faci? Unde ai venit? Ai fugit din camp? Da, mă, a fugit din Trebuie camp. A venit cu barca, mă. să vă fur ceva. Ce? Glumesc, Bă, tu mă ai rog. venit să rămân... Tu ai venit să rămân cu noi. Da, S-a întâmplat ceva. Să rămân cu noi. Nu. da, am venit înapoi. Jură. Nu. La războinici, sunt războinici, da. Du-te, bă. Jură. Arată Gata, bandana. pleacă. Bă, mâncava, Arată bandana. Nu mai minți. nu vorbesc serios. Minte. Vorbesc minte, mă, serios, nu deci minte. fiți atenți. Ce s-a întâmplat? Andrei, Am stai, fost la... chiar nu înțeleg Păi lăsați-l absolut să nimic. zică. Am fost la duel Da. cu Anapal Da. și m-a bătut Anapalul. Ce? Da, vorbesc serios. Asta a fost să fie drumul meu, mă duc acasă la familia mea, la copilul meu. Și intră domnul Dan. Bă, am bușit în plâns, efectiv, nu înțelegeam ce mi... Adică mi se înlăcrimau ochii, nu mai vedeam, nu înțelegeam, adică nu, dacă era. Este o barcă. Flacăra asta pe care o ai tu, pac, mi-a prins din nou flacăra. Zic, Bă. nu cred așa ceva. Te vei întoarce în tribul tău de Da, origine. te-a lăsat să alegi și ți-a zis... Nu, Sau ți-a nu, zis te întorci direct? te întorci la război. Du-te. Ăștia nu știu nimic. Oh, nu cred că nu știu. Mamă, mie nu mai vine să dorm. Nici eu nu mai... Ăștia nu Nu știu mai nimic. dormi la noapte. Auzi, mă, nu cumva ți-a zis domnul Dan sau nu cumva ți-a zis Dani că tu vii aici ca să ne faci pe noi să pierdem să câștige ei? Cal troian, da. Nu. Da, asta da, Bă, întrebare. ce, bă, nu vă puteți Bă, da tu ești seama. Deci eu Cârtiță? am crezut Bă, tu ești că tu cârtiță. Da. ai plecat de la ei din camp Da, și eu am Nu, să să vii ne aici faci să ne noi, zici că ai da. rămas tu. Gen, Da, gen, bă, am tu ai rămas câștigat. eu. Nu, mă, nici Ia ăștia stai. nu știu nimic. Tu să mă, o să fie șocați, bă. Mamă, bă, ești nebun. Șocați să făcut. Vezi Mamă, nucleul ăsta a vieții. Bă, voi nu știți prin ce am trecut eu, bă, ce, Doamne, ce experiență. Da, era enervant câteodată, ne venea să te omorâm, Da, de-abia mă, aștept să vorbim Da, mâine. mă, bă, omule, și mi-am asumat lucrul ăsta și Da, crede-mă mă. că mi-a fost greu. Bă, dar trebuie să dorm între el și Sorin acum să nu se bată. Ai văzut vreodată vreo mașină să funcționeze și pe motorină și pe benzină? Nu. Trebuie să mă gândesc foarte mult timp, să mă gândesc cu ce să-l compar pe Ciobanu când îl văd cum genul de câine care latră la toate ușile. Să vină membrul nou din tribul războinicilor! Eu apare a doua zi. Analiza cu Andrei Ciobanu nu a luat capăt. A dat inside-uri foarte aiurea. Adică uite și acum când a venit Asta am vrut și eu să zic. eu știu ce se întâmplă la ea, păi să vezi ce le fac acum. Eu am cunoscut ambele tabere și cheia e la mine. Adică eu știu ce pedale să apăs ca să fie totul bine. Eu vorbesc și vorbesc despre dreptate. Așa vorbeai peste mine, Ciobane, și te ascultam. A spus că l-am înțeles. M-ați trimis la duel, m-ați trimis supus pierzanii. Vine câinele tău și te mușcă de picior și gen Rex, ce faci, tati? Rex! Vreau să mănânc cu războinic azi. Se va întâmpla ceva grandios. Astăzi mergem la război, astăzi mergem să câștigăm. Survivor compus ca într-un joc uriaș de Lego al supraviețuirii. A temporizat acolo Zani, iată. Bă, ai fost ca o caracatiță, Robert. Tu n-ai evoluat, eu am evoluat. Cine a luat punct corect? Eu.